active euthanasia, the physician directly gives the poison. Apoi o eutanaziere directă în care medicul în persoană vine și face această. Morally, ethically, they're the same. Dar din punct de vedere moral și etic sau etic e același lucru. The rationale is based on two things. Rațional, din punct de vedere rațional, se bazează pe două lucruri. And this is coming out of this secular religion that I was talking about. Și reiese tocmai din această religie seculară despre care a vorbit. So, if we think about our traditional Christianity, or even Islam or traditional Judaism, Deci dacă ne gândim la creștinismul tradițional sau chiar și islamul sau iudaismul tradițional, all three Abrahamic traditions, toate aceste trei religii sunt se trag in their most traditional forms, teach accountability to God, și ele învață despre răspunderea. we're responsible to God. Da, responsabilitatea în fața lui Dumnezeu. Top, responsibility to our neighbor, Responsabilitatea față de aproapele nostru and then responsibility to self. și responsabilitatea față de propria noastră persoană. But in the secular religion of the West, Dar în religia seculară a Occidentului, we get rid of the top two, and it's just we're responsible to ourselves. noi trebuie să scăpăm de primele două responsabilități, So we look in Dumnezeu și aproape, și îi rămânem doar cu ultima, cea față de noi și noi. So we look in the mirror in the morning and say, "How is God?" Deci ne uităm în oglindă dimineața și întrebăm cum e Dumnezeu? Da. And then we say we have rights. Și apoi spunem că avem drepturi. From a Christian standpoint, we don't have any natural rights. Din punct de vedere creștin, noi de fapt nu avem drepturi. Any rights that we have are a grace from God. They're a gift from God. They're not something that we possess by natural. Toate drepturile pe care le avem din punct de vedere creștin, de fapt sunt daruri de la Dumnezeu. So that's the autonomous part. Deci aceasta este partea autonomă. So if I'm my own God, if I am in control, Dacă eu sunt propriul meu Dumnezeu, I want to exercise that control. dețin acest control, vreau să îl pun în practică. And then the second part of the rationale for euthanasia Iar a doua explicație is that if suffering is entirely evil, e că dacă suferința e cu totul, e doar malefică. the only compassionate thing to do is to end it. Singurul lucru bun pe care putem să-l facem este să o curmăm, să terminăm. So this is the rationale. And so if you believe that, of course, it makes perfect sense. Deci dacă credem în lucrul acesta, evident că totul se leagă și e logic. But our suffering is a gift to be. It's an opportunity to participate in the fellowship of sufferings of Christ. It's our opportunity to become little Christs. This is the issue. Dar de fapt suferința e o posibilitate de a deveni niște mici Hristoși, ca să-L urmăm pe Hristos în suferința Lui. So I've been visiting Romania for about 10 years. El tot vizitează România de vreo 10 ani. And I've taught palliative care lectures in different places. A ținut aceste prelegeri despre îngrijirea paliativă. And I've told my Romanian palliative care colleagues, I said, this is coming, this is a problem. Și le-a spus colegilor români că urmează, acest lucru urmează să se întâmple. And they say, oh no, Romanians will never accept this. Și ei au spus, nu, românii nu vor accepta niciodată aceasta. Well, I gave a lecture here, not here, but in Cluj. Și a ținut o prelegere aici în Cluj. Maybe 3 years ago, 2 or 3 years ago. Acum vreo 2-3 ani. To a group of physicians. Un grup de doctori, de medici. And one of the Romanian physicians got up and he said, because I was discussing this. Și iar unul dintre doctorii români s-a ridicat în timp ce He said, yeah, if it becomes legal in Romania, I'll do it. Și a zis, dacă acest lucru devine legal în România, eu îl fac. So you're not immune anymore. Deci nu mai suntem imuni. The tidal wave is hit. I mean, you're part of the European Union. The European Union is already introducing, they want to push having a cremation and the metropolitan și acceptăm tot ce impune UE.
coming first of all, as a convert to Orthodoxy, Venind ca un convertit la ortodoxie, to Romania, where I can walk down the street and there's an Orthodox church there. There's an Orthodox church. Venind în România, unde aproape oriunde s-ar uita, vede biserici ortodoxe. We have to do research to find an Orthodox church and drive a long ways in the United States. În state, pe de altă parte, trebuie să caute foarte mult și să călătorească distanțe mari ca să ajungă la o biserică ortodoxă. We need Orthodox Christian missionaries in the United States. În America e nevoie de foarte mulți misionari creștini ortodoxi. But this country is a very special place. Dar această țară este un loc foarte special. You survive the awful things that the communists did to the church. Am supraviețuit lucrurilor groaznice pe care comunismul le-a făcut bisericii. You have the largest per capita number of monasteries of any Orthodox country in the world. Avem cele mai multe mănăstiri pe cap de locuitor din toate țările ortodoxe. Which the European Union authorities say, well, what do you do there? You know, there's nothing useful coming out of it. Da, un lucru de care evident că se plâng autoritățile europene și nu consider că ar fi un lucru util să vină această situație. Western European countries are lost. They don't know. I mean, people walk out in the streets in Paris. It's a terrible tragedy. The journalists that were murdered, Charlie Hebdo. Deci este o situație tragică în țările occidentale, de exemplu la Paris, unde acei jurnaliști au fost But je ne suis pas Charlie Hebdo. Da, it's not. That's not the most important thing. You know, Charlie Hebdo was making fun of Christianity. They were blaspheming Christianity before they decided, oh, we'll blaspheme Islam too. De fapt, el nu îl deplânge într-un fel pe Charlie pentru că el și-a bătut joc de creștinism și a publicat blasfemii înainte de toate acestea să se întâmple. So you may become called upon again like Ștefan cel Mare to fight the Turks from all directions, you know. Deci ar trebui să fim ca niște Ștefan cel Mare și să ne luptăm cu turci care vin din toate părțile. But the faith that you have is something so precious that I think the danger here in Romania is you take it for granted. Credința pe care o avem e un lucru foarte prețios. Problema e că noi cei care trăim aici nu o apreciem. You know, if I think, and I don't know, only God knows, but I think părerea lui, deși numai Dumnezeu știe, dar that if there weren't so many monasteries here, că dacă sunt atât de multe, and if there weren't monks on Mount Athos praying, și dacă nu ar fi călugării din muntele Athos să se I don't know what would happen to the world. Nu știe ce s-ar întâmpla în lume. But we're all, you know, all of the prayers here, I mean, that come from a place like this. This is bringing healing to the world. Deci rugăciunile care au loc în locuri ca acestea aduc vindecare. And as we are relearning our world, we're trying to find this image. Și în timp ce reînvățăm lumea noastră, încercăm să găsim această imagine. We hope that we can live in such a way și sperăm să putem trăi în așa fel încât that others who are caught in this other, you know, ceilalți totally secular prinși nightmare, în acest coșmar secular, say, well, you know, why are you different? Să întrebe de ce ești diferit. And then that's a beginning. Și să răspundă și ar fi un prim pas. Acest răspuns ar fi un. I mean, how fortunate we are. We think, you know, over a billion people are Muslim. Dacă ne gândim, mai mult de 1 miliard de oameni sunt musulmani. And they can't help. I mean, we can't help where we're born. You know, and so the Holy Spirit has to work in that setting. Și Sfântul Duhul Sfânt trebuie să lucreze în acest context. But if one of them were to become a Christian, their family is commanded by the Quran to kill them.
Dar dacă unul dintre acei musulmani vrea să devină sau devine creștin, după legea Coranului, membrii familiei lui trebuie să-l omoare. So, how do we reach out and help them? Deci cum să ajungem la ei și cum îi putem ajuta? They were born there, that's what they know. Ei s-au născut acolo, asta e tot ce știu. And what's striking, though, is that the Mother of God is revered by the Muslims. Și ceea ce e impresionant sau uimitor este faptul că They call her the Virgin Mary. Maica Domnului este venerată de musulmani și este numită Fecioara Maria. So, we have lots of work to do. Deci e multă muncă de făcut. Yeah. Well, thank you for that question. I mean, I don't know if did I answer your question? I don't know. Okay. O curiozitate aș mai avea. Ce materie predați la seminarul teologic din Iran? What subject do you teach at the theology? So in the theological faculty in New York, I teach about. I help prepare the future priests to be familiar with the healthcare system, about suffering, about palliative care. Deci îi ajută pe viitorii preoți să știe mai multe despre sistemul de sănătate. About these ethical issues that are affecting. Despre aceste chestiuni de etică care ne. I mean, there's so many, because technology is progressing so rapidly. There are moral problems that are developing that no one would have anticipated 10 years ago. Că tehnologia avansează atât de rapid, acum există foarte multe probleme pe care nu le-am fi putut anticipa înainte. I mean, you're not facing this here yet, but it won't be too long. Our country. Noi încă nu avem de face cu aceste situații, dar vor exista și aici în curând. They will have homosexual marriage will be legalized. I would predict within a year. I mean, this is the problem. I mean, these are some of the problems. Prezice că căsătoria între persoanele de același sex va fi legalizată probabil cel mult un an și în România. And you can't assume that it doesn't affect the Orthodox community there. Și nu putem să spunem că acest lucru nu va afecta comunitatea ortodoxă. So this is this tension between. We don't think about. In the Western thinking, they dispense with the idea that there are passions that we must struggle against. În gândirea occidentală, ei refuză ideea de a gândi că există patim sau, în față de care trebuie împotriva cărora trebuie să lupte. As long as I don't do something illegal, atâta timp cât nu fac nimic ilegal, and it quotes doesn't hurt anybody, și acest lucru nu afectează pe nimeni, then I should be able to do it. Deci, pot să fac acest lucru. And that's basically the moral code. Și acesta, că ține loc de codul moral. I mean, I've taught undergraduates at my public university that I work at. Am vorbit și cu studenții de la Universitatea. About these issues with euthanasia and so on. Despre aceste chestiuni legate de eutanasie. And I used as an example. Și am folosit ca exemplu. I said I can remember a time when abortion was illegal in my country, in our country, you know. Le-am povestit despre acele vremuri în care avortul era ilegal în țară. And one of the students came up to me and he said, "But it's legal. It's moral. It's morally right, you know, because it's legal." I said, "Those are two separate questions." Și unul dintre studenți a venit la el și a spus că avortul este de fapt legal și moral. Pe când răspunsul a fost că e vorba despre două întrebări diferite aici. So I was telling one of my friends here, I think one of the solutions for the Orthodox in my country, clergy, whether they're a Protestant minister or a Roman Catholic priest or an Orthodox priest, they have the legal standing at the moment in their state of pronouncing man and wife, or man and man, woman and woman, depending on the state,
And so they can make the pronouncement as a mystery of the church, technically, and also as a legal statement by the government. Deci clericii Din state au și o funcție legală, deci nu numai că ei pronunță cumva în fața lui Dumnezeu că acest bărbat se unește cu această femeie sau bărbatul femeia cu femeia, ci și din punct de vedere legal au niște drepturi de asta. And part of the problem is that in the West, the issue with marriage has always been it's been a legal contract. Problema în Occident este că această chestiune a căsătoriei a fost întotdeauna un contract legal. This is a Roman legal contract. A fost un contract legal. It affects inheritance. Afectează moștenirea. Pensions and all these kind of practical things of the survivor. Pensiile și toate aceste aspecte practice legate de supraviețuire. I mean, if you wanted to have a legal contract, with your dog, I mean, why couldn't your dog inherit all of your wealth? Deci dacă vrei să ai un contract legal, chiar și cu câinele tău, dacă vrei să îi dai să moștenească. He saw that someone actually married to a dog. Yeah, no, well, it's just a matter of time. I mean, so this is the dilemma. I mean, it's not. So in the West, we have this notion, even in the Western Church, of a legal contract, and it ends at death. Deci în lumea occidentală, o căsătorie este privită ca un contract legal care se termină odată cu moartea. But in the Orthodox Church, dar în Biserica Ortodoxă, the mysteries of the church are part of the eighth day. Tainele bisericii, de fapt, fac parte din ziua a 8-a. Which is the day outside time. Este ziua neînserată sau it's the eternal now of God. Este prezentul etern sau veșnic al lui Dumnezeu. So ideally, I mean, we're fallen human beings, but ideally, when we marry, suntem ființe umane, dar în mod ideal atunci când ne căsătorim, that doesn't mean in heaven that we're going to continue to have children and all this. Nu înseamnă că în rai vom continua să avem copii. But that mystery doesn't end. The relationship is still there. Taina respectivă nu încetează niciodată și continuă să existe. So when my wife and I we were married outside, before we became Orthodox. Deci când s-a căsătorit cu soția lui și acest lucru s-a întâmplat înainte ca ei să devină ortodoxi. In a Western church, which said until death do us part. Într-o biserică occidentală care a zis că până când moartea va. And so when we became Orthodox, my wife turned to me and she said, "Well, you're stuck with me for eternity." Atunci când au devenit ortodoxi, soția lui s-a întors către el și a zis, păi, ești legat de mine pentru o veșnicie, nu până când moartea. So I think the key thing for us Orthodox is that we have to start to look at all of these things that are developing, these challenges to our faith, to our way of life, which is a life in Christ. And so deci trebuie să ne uităm la toate aceste elemente din perspectiva unei vieți în Hristos. So for example, with the issue of marriage. De exemplu, în această chestiune a căsătoriei. It's never been a contract in the Orthodox Church. Nu a fost niciodată vorba despre un contract în Biserica Ortodoxă. I've always been amazed or interested when I'm here during a non-fasting time and I go and I see like in the county courthouse on a Saturday. Deci când se află aici și nu e post și se află la starea civilă. Da, la starea civilă. The bride and the groom they go in there and they have the legal contract. Mirele și mireasa merg și au contractul legal. But then they get really married in the church. Dar ei de fapt se căsătoresc. But it's a separate event. You want to keep it separate. Ei se căsătoresc, devin căsătoriți de-abia în biserică și acestea sunt două chestiuni diferite. And so if my government or the majority of the people say, well, you can have this legal arrangement and you want to call it marriage, well, that's marriage to you, but it's not the sacrament of marriage in the Orthodox Church. It's not the mystery.
Dacă guvernul sau oamenii din țara lui spun că te poți căsători cu o anumită persoană din punct de vedere legal, asta nu înseamnă că acel contract este valabil ca taină, că e valabil în fața lui Dumnezeu. And so they have their legal rights that they want. Deci ei au aceste drepturi legale pe care și le doresc. But at the same time, the church preserves the mysteries. Dar în același timp, biserica păstrează tainele. Just as they guard the Eucharist. La fel cum păstrează și Euharistia. But I'm certain that there are priests that are tempted to commune homosexual couples. Și dar e sigur So că this is the problem. I mean, they're struggling between the secular religion and their Orthodox faith. devine tot mai sigur de faptul că există preoți care ar vrea să împărtășească și cupluri homosexuale, pentru că ei cumva se află într-o luptă între religia seculară și cea ortodoxă. You know, I think the mistake that would be made here Greșeala care s-ar face aici, would, and I almost sensed that like 10 years ago. It was like, well, let's be like ostriches. pe care a simțit-o chiar în urmă vreo 10 ani, de parcă am fi niște... I mean, ca și cum ne-am îngropat capul în nisip. if we don't mention it, maybe it won't happen here. În sens că dacă nu menționăm această problemă pe care o anticipăm, s-ar putea să nu aibă loc. But you can't keep the internet out. I mean, Dar nu putem... or the media. I mean, how many of you watch American movies? Câți dintre voi urmăriți filme americane? I mean, you don't have to confess to it. But the whole mindset of Hollywood is this other religion. It's this other secular religion. I mean, occasionally they're respectful of Christianity or even other traditional religions, but it's rare. Modul de gândire al celor de la Hollywood e, de fapt, tipic religiei seculare. Din când în când par să accepte sau să respecte creștinismul, dar it doesn't mean that you don't watch, but you have to watch very carefully and also say, wait a minute, what are they trying to tell me? Because it's a sort of subtle message that, well, this is the way it is. We're now, we have this notion in the West that we're progressing ever better. We're going to get to paradise on our own way. Este această noțiune de progres în Occident și că noi nu vom înceta niciodată în a progresa, de a ajunge de unii singuri în acest rai, fără cruce, fără Dumnezeu. And so the real evils that we're going to fight against are intolerance. Deci adevăratul rău față de care noi trebuie să luptăm este această intoleranță. And ignorance. Și ignoranță. And bigotry. Și bigotism. And when you finally get them to define what that means, they look at you and say, well, you're ignorant, intolerant, and a bigot because you believe something. Și, de fapt, da, noi devenim în percepția lor intoleranți, bigoți, ignoranți, pentru că credem în ceva. And so, this is the challenge, I think, especially because in a university, it needs to be a place where you can discuss ideas and pentru că universitatea trebuie să fie un loc unde să putem discuta and have a respectful dialogue. Și să avem un dialog respectuos. But you should also be able to say, well, I respectfully disagree. I actually do believe this. Dar trebuie să și spunem motivul pentru care nu suntem de acord, tot așa, în mod respectuos. De ce avem alte păreri? I had a very, very dear colleague once. I was working as an administrator in our medical school for a while. La un moment dat a avut un coleg la care a ținut. And we were going to a meeting together, flying to a meeting. Mergeau la o întâlnire. And he was asking a little bit about religion. I don't know how he got on it, but he was talking about religion. Și am început să vorbească despre religie. And one he worships in a liberal Jewish synagogue. Și că merge la o sinagogă evreiască liberală. But he was actually raised Roman Catholic. Dar de fapt
el fusese crescut catolic. And he told me, he said, well, you know, when I went to Georgetown, which is a Jesuit university in America, Deci când am mers la Universitatea iezuită din Georgetown, the Jesuit fathers cured me of my faith. Părinții iezuiți l-au vindecat de credința lui And then he asked me, how about you? You know? și l-a întrebat despre el, care-i treaba. And I said, I'm an Orthodox Christian. Și a spus că e creștin ortodox. Oh, well, that's interesting. Why are you that? Ce And then I said, interesant, de ce? because I believe it's the truth. De ce ești așa? Și a spus că pentru că consideră că acesta e adevărul. And then we talked about the weather after that. Just at the end of the conversation. Și după aceea am vorbit despre vreme. Așa s-a terminat conversația. So this is the dilemma that we have. Și aceasta este dilema pe care o au. I'm keeping you here too long, but it's other. Ca să întreb dacă războaiele astea între țări cu credință preponderent ortodoxă pot afecta ortodoxia în general, crezi că vulnerabilitatea. So her question is whether these wars between or among the Orthodox countries can affect Orthodox in general. Regarding Russia and Ukraine. Yeah, Russia, Ukraine. It hurts us. I think even more Ne face sad, rău. even maybe more difficult in some ways are the internal wars within the Orthodox communities amongst the hierarchs. Probabil și mai dureroase sau mai vătămătoare sunt neînțelegerile care au loc între ierarhii din comunitățile ortodoxe. There's a sin that was condemned by one of the church councils called philitism. Este un păcat care a fost condamnat de sinodele ecumenice și se numește It's the idea of having multiple bishops in the same place from different Orthodox jurisdictions. ideea de a avea mai multe episcopii. Da. It's not uncommon in the United States to have multiple bishops from different Orthodox. They're all in communion with each other, but they're in the same city. What are they doing there? There should be one bishop in one city. Acest lucru e destul de deja devine obișnuit în state. Sunt mai mulți episcopi care aparțin de fapt aceluiași oraș, pe când ar trebui să fie doar unul singur. At the theological faculty that I teach at in New York, we have Oriental Orthodox students as well. Și la Facultatea de Teologie din New York, unde predă, au și studenți ortodoxi orientali. And so there's the Syriac and Malankara, the Indian Christian Orthodox, St. Thomas. Creștinii ortodoxi indieni și sirieni. They're exactly the same. They have the same faith, the same, and we really should be in communion with them, but that's another question. Sunt la fel, au aceeași credință și ar trebui să fim în comuniune cu ei. But there was a fight between two bishops and they split. Dar a fost la un moment dat o neînțelegere între doi episcopi și s-au despărțit. So they have two groups, and the students were almost weeping. They said that in India, they laugh. The Hindus laugh at us. They say, "Well, how can you Christians, have the truth if you can't even unite, between the." Și lumea râde de ei. Hindușii, de exemplu, râd de ei și se întreabă cum puteți fi creștini ortodoxi, cum puteți să fiți uniți dacă voi cum puteți deține adevărul dacă sunteți dezbinați. So we have our sinful, our own sins Avem propriile noastre păcate that create problems, and then from inside, and then we have the ones outside. deci avem propriile noastre păcate care creează probleme în interior și apoi și în exterior. But thank God for the saints, Dar slavă Domnului pentru Sfinți, for God's mercy. pentru mine asta. Yeah. But I think it hurts us. I mean, to see one of the most powerful images I saw. It was some time ago, but there were the Ukrainians and the Russian, the sort of pro-Russian Ukrainians, and then the Ukrainians converging in a square, and right in the middle was an Orthodox priest trying to separate them. A very dangerous position. De exemplu, imaginea de care zicea cele două tabere, ucrainienii și cu rușii, și undeva la mijloc era un
preot ortodox care încerca să-i descarte.